băieți, hai să vă arăt un arici. Nu-i mort. Repede. Parcurs pro. Un arici aici. Mă jur să-l văd. Îl vedeți? Uitați-l. Uitați ariciul. Îl vedeți? Ia uitați-l. Nu pot să-i filmez fățuca. Ia să mă dau eu pe aici. Ei, vedeți fățuca? Aricel! Stați puțin. Stai, o să mă duc acolo să văd fățuca lui. Ia uitați-l, băieți. Ia uitați-l, vedeți? Dar nu se vede fățuca lui. Dar vă zic eu, e drăguț. Dacă vă uitați mai atent, îi vedeți fățuca cât de cât. Ia, Aricel! Nu văd, nu pot. Aricel, pisică?